Intrăm în subiect. Deci ar trebui să ne preocupe pe noi problema persecuției creștinilor. Trăim aici în România, mai ales după Revoluție, într-o mare bucurie a libertăților religioase, de expresie. De ce e important să discutăm la această emisiune Realități și Perspective, emisiune despre înțelegerea vremurilor, subiectul acesta al persecuției creștinilor? Este absolut normal să ne preocupe un asemenea subiect, pentru că sunt frații și surorile noastre care suferă în diferite părți ale lumii și nu putem să rămânem insensibili la suferința lor. Tot așa cum Dumnezeu nu rămâne insensibil la suferința oamenilor și îi pasă de fiecare om care suferă, tot așa nici noi nu putem să rămânem insensibili și noi suntem chemați să ne rugăm în primul rând pentru aceia care sunt persecutați și să acționăm. Pentru noi, cei din România, pentru creștinii din România, percepția a fost până acum cel puțin că în Orientul Mijlociu elementele de persecuție sunt în special împotriva Israelului. Era declarat și teologic și în ideologia islamică, era declarat acest război, această opoziție împotriva Israelului. Acum vedem că lucrurile s-au extins și persecuția din Orientul Mijlociu nu este numai împotriva Israelului, ci și împotriva creștinilor. Da, cred că tot ce nu este musulman este vizat în momentul de față acolo în Orientul Mijlociu, pentru că aceste grupuri extremiste încearcă să islamizeze întreaga lume și este visul lor acest lucru și nu putem să-l ignorăm. Au fost mai mulți teologi în ultimile decenii care au tras semnale de alarmă. Îmi amintesc chiar rectorul Facultății de Teologie unde am studiat eu în Londra. În urmă cu 20 de ani el a tras un semnal de alarmă și a spus: e nevoie să începem să acționăm, să cunoaștem modul lor de a gândi, dar se pare că totuși am fost luați prin surprindere de ultimile evenimente. Nimeni nu se aștepta la atâta violență și la atâta agresivitate. Se vorbește despre, cum ați menționat, despre partea de terorism islamic, pentru că trebuie să recunoaștem, sunt și zone, comunități musulmane care trăiesc în pace și în România care doresc să aibă o viață bună, dar este zona aceasta, fracțiunea aceasta a terorismului islamic care este foarte agresivă. Da, este agresiv în Orientul Mijlociu, dar iată că este agresiv și în Africa. Și sunt foarte multe țări africane care se confruntă cu o problemă foarte, foarte serioasă, în care creștinii sunt persecutați, sunt omorâți în foarte multe zone, din Nigeria, de exemplu, mai nou în Camerun, în Republica Centrafricană, foarte mari probleme. Am așa o întrebare pentru mine, mi-a spus că a studiat numai cu 20 de ani undeva în Anglia. De ce de atâta vreme, deși au fost trase semnale de alarmă chiar de teologi, de ce nici măcar în bisericile noastre nu s-a vorbit prea mult, să înțelegem măcar ideologia islamică, să studiem paralel escatologia creștină cu escatologia islamică? Aveți vreo explicație? Cei din țările occidentale, unde sunt mai mulți musulmani, au început să acționeze, cel puțin la nivel teologic, și s-au înființat foarte multe centre de studiere a islamului și acesta a fost un lucru bun. La noi în România, noi nu ne-am gândit niciodată că ne va atinge și pe noi, noi avem problemele noastre. Din păcate a fost o lipsă de viziune și iată că probabil deja avem o criză, nu? Dar care se va accentua și va trebui să fim mult mai bine pregătiți pentru asta. Cred că și cu aceste emisiuni încercăm să aducem și noi o contribuție, cel puțin să provocăm lideri, persoane care pot să facă ceva, măcar în a cunoaște lucrurile, a înțelege vremurile. Evenimentele acestea se apropie foarte mult de noi, foarte, foarte mult. Da. Aș propune ca să urmărim în continuare un modul, desigur, difuzăm pe canalul Alfa Omega TV emisiuni informative și am selectat pentru această prima parte a emisiunii o scurtă secvență dintr-o știre pe care am difuzat-o recent. Iraqi Christians are fleeing religious persecution from radical Islamists. Many are coming to the United States, but instead of being welcomed as religious refugees, one group was arrested and thrown in prison in San Diego. Gary Lane brings us their story. Last year, 300,000 immigrants from Muslim countries were welcomed into the United States. Most came seeking a better life. But what about Christians escaping ISIS? Our borders open to everyone except Christians. Mark Arabo is spokesman for the Minority Humanity Foundation. He recently prayed with fellow Iraqi Christians outside San Diego's Otay detention facility. They gathered in protest and support for some of those detained inside.
For nearly 6 months now, the U.S. Immigration Service has imprisoned 20 Chaldean Catholics for attempting to enter the United States from Mexico without prior approval. Rarely does the government comment about pending detainee cases. However, Arabo says the INS did tell the families that it lacked sufficient resources to go through individual case files to provide them with an explanation. Arabo suggests the families deserve better. And so we're going to protest, we're going to pray for the administration and the officials to open up their hearts and minds to the victims of genocide. We're not going to stop, and we're going to hold them accountable. Iraqi Christian Amr Moshe served as an interpreter for the United States Army during the Iraq War. Militant Muslims threatened his life because he worked for the Americans. Now he's living in San Diego and prays that his 26-year-old cousin Ziad Mati will soon be able to join him. Ziad was taken into INS custody last January. His case is finally scheduled to be heard later this week. Amr wonders why his cousin is still detained. He's not an Islamic terrorist, explained Amr, but a kind Christian who would not hurt anyone. Ziad will not be harmful to this country, will not be danger to this country. Let him go live with his family. It's not too much. He's young, he can work, he can pay taxes, he can be happy around his family. And his family could sponsor him. And just moments before this prayer vigil, word came that the mother of one of the detainees inside had died of cancer. The detainee had requested release for a day or two to go see her mother in the hospital before she died. That request was denied. These Chaldean Christians say that's just another example of a broken immigration system. And Amr says many of them now believe America's early troop withdrawal from Iraq is to blame for the rise of ISIS. The militant Islamic group forces Christians to convert to Islam, leave or die. They did not finish the mission, and we can't get papers to stay in America. Where we should go now? When did the symbol of America become a gated fence as opposed to the Statue of Liberty? Give me your poor, your huddled masses yearning to be free. These are those Christians. Suntem din nou la Realitate și Perspective, discutăm despre persecuție. Acest spot a extins puțin zona provocărilor în zona persecuției la Statele Unite ale Americii. Se confruntă și ei, privesc și ei cu responsabilitate, mai ales că, așa cum se spunea într-un anumit moment al acestui spot, ei au fost în Irak și mulți spun retragerea lor din Irak prematur a lăsat un vid de putere, vid militar, care a favorizat extinderea și apariția ISIS. Se spunea într-un anumit moment al acestui spot, convertirea la islam este prima opțiune, plecarea sau uciderea. Nu sunt foarte multe opțiuni, sunt lucruri care în fond justifică, arată, explică foarte simplu de ce, indiferent de zonă, de teritoriu, Africa, America, Orientul Mijlociu, poate chiar Europa, de ce convertirea la islam poate să ducă la persecuție. Noi români avem o sensibilitate poate aparte legată de acest subiect, pentru că și în istoria noastră mai îndepărtată am fost ca și popor supus acest gen de presiuni, sau ne convertim la islam, sau plecăm, sau suntem ucis. Era și forma aceea de bir, care însemna o supunere și care oarecum ne eticheta ca și cetățeni de categoria a doua. Suntem mai sensibili, dar acest spot ne-a atras atenția asupra necesității de a avea discernământ când privim la toți acești refugiați care vin din Orientul Mijlociu. Ispita este să-i tratăm pe toți ca și musulmani, nu? Că o parte mare dintre ei sunt musulmani, o parte din aceștia sunt teroriști care s-au ascuns sub identități false, dar să ține cont că printre ei sunt și refugiați adevărați care sunt și creștini, care n-au avut nicio altă opțiune. Aici este nevoie, cred că, de o strategie în a tria pe toți acești refugiați. Vedeți, în America se confruntă cu această problemă. Toți sunt puși în aceeași oală și nu se ia în considerare că unii dintre ei cu adevărat au trebuit să plece pentru că altfel și-ar fi pierdut viața. Va trebui și noi, dacă în România vom fi confruntați cu asemenea probleme, să avem instrumentele necesare pentru a detecta pe aceia care sunt creștini cu adevărat și pentru a-i ajuta să treacă prin criza aceasta din viața lor și viața de familie.